Bună seara, Cristina! Mă aflu la Spitalul de Psihiatrie Sapora, numărul 6 și lângă mine este doctorul Gania, cel care se ocupă de cazul celor 3 studenți. Bună seara! Bună seara! Ce se întâmplă cu aceștia? Tinerii sunt 3 foști studenți ai Facultății de Jurnalistică care suferă de o formă avansată de schizofrenie. Care sunt motivele pentru care studenții au ajuns în această stare? Motivele diferă de la caz la caz. De exemplu, una dintre studente, din cauza frustrării că nu a reușit să profeseze în domeniul, se identifică cu personajul Andrei Esca. Unul a ajuns la o formă avansată de paranoia și are impresia că se află tot timpul în fața unei camere de filmat și din aceste cauze se ascunde tot timpul sub un cearșaf. Iar cea de-a treia pacientă se află sub stresul continuu pe care îl are orice student înaintea unui examen. Ce șanse de vindecare au? Din păcate, șansele de vindecare sunt minime. Cum te simți? Bună seara, România, bună seara, București, sunt Andreesca și vă prezint știrile. Pe scurt, toate polițiile să vină la mine. Pentru ce te pregătești aici? Căsătoria lui Eminescu și Caragiale. Unde este? Dați-mi căsătoria lui Eminescu și Caragiale. Dicțiune, Silvestru s-a retras, Simandicos, în Silvestru, ăsta, pasivul ăsta, retras. Tu de ce te ascunzi aici? După cum puteți vedea, învățatul excesiv dăunează grav sănătății. Atât de aici predau legătura.